Zitaru! Zitaru! Cel puțin până ajungem pe copii, să încercăm să rămânem împreună și să facem poze fără niciun fel de problemă. Să terminăm, să nu ne prindă ploaia. Rămâneți împreună și ceea ce ai intrat. Mă rog, din suflet. Bună ziua, tată! Vreau să vă mulțumesc din tot sufletul pentru că ați acceptat invitația noastră și ați fost aici alături de acești copii minunați. În acest oraș, zic eu, primitor și frumos. Vreau să le mulțumesc organizatorilor, aceștia fiind Clubul Sportiv Ceafă în parteneriat cu Primăriatul Patronul Severin care ne-a sprijinit. Din partea autorităților avem aici un om care iubește sportul, este vorba despre Marius Creciu, care ne va ajuta și cu premiile pentru grupa 2004. Încă o dată vreau să vă spun că pentru prima ediție, spunem noi, cu bune curele, a ieșit bine. Sperăm ca anul să fie și mai bine și în fiecare an să fie cât mai multe naționalități aici prezente în Drobeta Turnul Severin. Vă mulțumesc încă o dată, vă așteptăm cu mare căldură de fiecare dată cu pretenți aici. Și cei mai aplaudați trebuie să fie acești minunați copii alături de antrenorilor care merită toată aprecierea dumneavoastră. Da, mulțumesc și eu pentru invitație. Ne bucurăm că v-am putut ajuta. În Consiliul Local am aprobat banii necesari pentru organizarea acestui turneu. Mulțumim și domnului primar că a fost alături de noi. Să sperăm că la anul vor fi mai multe echipe, la anul vor fi mai mulți bani și cei care au cel mai mult de câștigat sunt acești copii minunați și părinții și antrenorilor. Le urez succes în continuare și să-i sperăm că îi vedem național. Așa cum am spus, începe cu cei de 2004, care sunt cei mai mici. Locul 10. Felicitări și succes FK Vidin. Îi primim aici, să-i aplaudăm cu căldură. FK Vidin. FK Vidin. Avem o problemă cu domnul și asta. Nicio problemă. Ok. Mult succes, felicitări, Doamne ajută! Și vor să spună două cuvinte. Mulțumesc foarte mult așa o organizare ca asta, la un nivel foarte mare. Și sincer mă bucur că în viitor ne vom întâlni la Vidin. Mulțumesc! Este vorba despre FK Geamnap, toate medaliile și toate le-am păstrat. Ei au avut o problemă și au trebuit să meargă mai repede cu transportul. Locul 8, CSS Slatina. Bravo copii, bravo! Felicitări, mult succes și ca viitoare trebuie să fim mai sus. Hai că bine puneți bravo! Locul 7, Andrei Târgu Jiu. Hai, Vițe! Hai, Vițe!
meargă misă! Hai, Adi! Felicitări copii, mult succes vă dorim pe viitor. Hai, ca... Hai, mulțumim mult! Mult succes, doamna! Locul 6! Luceafărul Groi Rugata! Bravo! Bravo! Locul 5, celălalt arătat, antrenor jucător, Pro Junior Craiova. Felicitări, băieți! Amândoi! Bravo, Popiche! Bravo! Bravo, Popiche! Hai! Locul 4, CSM Reșița, o echipă foarte frumoasă. Felicitări, băieți, meritați toate aplauzele! Bravo, Tangley! Milașu, mulțumim și tu să te faci. Eu iau ăstea, el aia și aia. Locul 3, trofeu pentru cei care au câștigat finala mică. Îi felicităm din tot sufletul Dinamic Craiova. Bravo, Filipache! Bravo! Hai că tu mai puțin. Eu mă știu cum așa, bă! Locul 2, felicitări, băieți! Luceafărul Drobetatorul Severin. Hai, adică, hai! Ia asta. Hai, bravo! Și campion! Cel mai bun la 2014 cu felicitările noastre PFS Banatul Cimișoara! Hai, Clau! Bravo, băieți! Aveți două premii speciale! Bravo! Felicitări! Hai, Mariana, cel mai bun portar! Cel mai bun portar de 2004, Brăsculescu Adrian. Cel mai bun jucător, Vlad Dragoș de la Banatul Cimișoara. Hai, Vlad! Vlad Dragoș! Vlad, Draghi! Vlad! Hai! Se spune că el este cinepotul răposatului Jean Notariu, căruia îi mulțumim pentru tot ce și-a lăsat valul medicinal. Rosinei, trece la Paolo! Locul 10! Ia-o merge, ia-o aici, lasă! Trece cu Dungi! Trece cu Dungi! Locul 10. Locul 9. Ceapărul pentru Roberta. Ia aici! Locul 9. Așa e bine, hai! Hai, Dante, felicitări! Hai că nu ne lasă pe aia, bravo! Bravo! Ia și medalii! Locul 6, locul 6, Dinamic! Locul 6, cine? Locul 5, felicitări! Ia aici, aici! Bravo! Locul 4, Luceafărul Drobetatorul Severin. Aici!
Și dacă s-a dat atunci, să-i felicităm pe cele pe locul 3. Iubim Costel Târșama. Felicitări, bravo! Bravo, băieți! Mulțumim și pentru ce s-a organizat la Timișoara. Vicecampioni acesta, CSS Slatina. Locul 2! Bravo, Pușcu, bravo, profesore! Hai! Băi, premiera e făcută de mine! Așa acolo! Și campioni! Trebuie să ajungă campioni! Cei mai mulți goși, Bandurciu! Banduri!